Bună, eu sunt Mihai și acum 10 ani a început aventura vieții mele, când am plecat la București să studiez. M-am născut într-un oraș mic, nu departe de aici, Târgu Cărbunești, un oraș unde mi-am petrecut copilăria și prima parte a vieții mele și școala. Apoi am venit la liceu, la Târgu Jiu, să aflu lucruri noi și să încerc cumva să găsesc un răspuns la întrebarea ce voi face eu în viață. În aceeași măsură ar ajuta extraordinar de mult prezentarea din spate, dar nu este atât de importantă pe cât faptul că tot acest proces despre care, la care ne raportăm în viață nu ne ajută partea de început a școlii să ne dăm seama ce vrem noi să facem cu viața noastră. Odată ajuns la București, am avut norocul să intru în echipa Prispa, prima echipă a României, care a participat în cea mai importantă competiție din lume, competiția Solar Decathlon. Acolo, timp de 2 ani, echipele trebuie să proiecteze, să construiască o casă extraordinară și să strângă fondurile necesare pentru a realiza tot acest lucru. Am ajuns în acest proiect datorită surorii mele, care este mai mare și care la vremea respectivă era studentă la arhitectură. Fiind invitată să facă parte din proiect, așa am ajuns și eu în echipa Prispa, cu toate că nu știam să fac nimic și aveam 18 ani. Era prima participare, profesori și studenți, nimeni nu făcuse ceva de genul ăsta vreodată. Toată lumea spunea că nu se poate, că România nu este pregătită și cumva să ne vedem loc în lume. Puteți să vedeți aici, în poza de dinainte, cum arăta casa Prispa la Madrid. Pentru noi a fost o realizare extraordinară pentru că fiecare echipă trebuie să concureze în funcție de 10 probe. De la arhitectură, la inginerie, la comunicare și inovație. Ei bine, în România nu se prea practică interdisciplinaritatea și nici practică atât de mult. Visul nostru a fost să ajungem acolo și atât, să demonstrăm și să ne demonstrăm nouă că se poate. Ei, am câștigat locul 2 la eficiență energetică și pentru mine acel moment a fost unul extraordinar. Pentru prima oară în viața mea am crezut că pot să fac lucruri interesante. Neapărat eu, cât eu parte dintr-o echipă mai mare. Așa arată competiția Solar Decathlon. Între 15 și 20 de echipe din toată lumea trebuie să construiască în propria lor țară această casă, după să o demonteze, să o transporte unde are loc ediția și acolo să participe în competiție. Trebuie să o asambleze în doar 14 zile și este o provocare extraordinar de mare. În poza aceea era ediția de după Prispa, ediția care a avut loc la Versailles în 2014, care mie mi-a schimbat viața. A fost un roller coaster de suișuri magice și coborâșuri absolut îngrozitoare. Am învățat că e important să ai un vis, dar nu e atât de crucial. Dar trebuie să cauți să ai un vis. Toată copilăria mea n-am știut că trebuie să caut să fac asta și apoi când mi-am dat seama că mi-au spus oamenii, băi, trebuie să ai un vis, care e visul tău, a început să simt presiunea asta, dar eu n-am vis, eu nu știu ce înseamnă chestia asta, de ce trebuie să am un vis. Ce am învățat niște ani mai târziu este că e o presiune de asta pe visuri și pe pasiune, când de cele mai multe ori un vis este suficient de bun dacă te duce din A în B și apoi duce din B în C și așa mai departe. Desigur ajută și e foarte important, dar dacă nu ai un vis, poți să-l cauți. Și nu este o presiune să-l găsești astăzi sau mâine, uneori poate dura întreaga viață. Ce facem noi în FDN este să oferim un context pentru studenții care fac parte din proiect. Un context în care pot să vină să încerce diverse lucruri și să-și dea seama ce le place. Majoritatea ajung în mai mult de un departament în perioada în care stau în proiect, ca apoi să plece mai departe în călătoria lor în viață. Mi se pare extraordinar cum noi, atunci când suntem copii, ni se pare super firesc să greșim și să învățăm, să cădem, să ne ridicăm și asta face parte din experiența noastră zilnică și nu e nimic ciudat cu privire la ea. Și cu toate astea devenim apoi mai mari, ajungem la facultate, devenim adulți și nu mai vrem să ne julim deloc. Dar cum înveți dacă nu greșești? Cum te transformi dacă nu faci lucruri noi? Și atunci când faci lucruri noi, cum poți să nu greșești? E important să ieși din zona de confort și când zic din zona de confort, nu mă refer doar la a face un picior și apoi a te întoarce în zona de confort. Ce puteți să vedeți aici este cel mai bun an din viața mea și cea mai dureroasă experiență pe care am avut-o vreodată. Și eu eram pe acest drum al confortului, doar că în 2014, atunci când am participat pentru prima oară cu proiectul
Evden, pe care l-am cofondat împreună cu prietenul și colegul meu Claudiu, am super dat-o în bară. De ce? Pentru că nu eram pregătiți. Noi nu am avut un vis să începem proiectul ăsta, ci Prispa a murit și atunci am zis, bă, experiența asta extraordinară pentru noi, trebuie să o facem accesibilă și altor oameni. Și pentru că n-avea cine să scrie propunerea de calificare, am scris-o noi. Dar mereu ne-am dorit să găsim adulții aceia pregătiți care să vină și să facă proiectul și să ne ducă într-o nouă experiență de viață. N-am găsit acei oameni care să fie și buni, să intre și într-un proiect de 2 ani, care este extraordinar de greu și care nu e un business. Scopul nostru era educațional și de cercetare, de a schimba lumea. Și de a schimba lumea din jurul nostru. Că lumea mare e mult mai greu de schimbat. Uneori ne e foarte greu să ne schimbăm fiecare pe el însuși. Ce a fost extraordinar în experiența asta este că noi am avut nevoie de foarte mulți parteneri pentru a face acest lucru posibil. Și anume de 120 la ediția de la Versailles. Din 120 de parteneri, la care am ajuns cu foarte multă greutate. Cred că la fiecare 100 de companii pe care le contactam, probabil ne întâlneam cu 10 și semnam cu una. Ei bine, am ajuns la 120 și o singură companie ne-a dat o țeapă. Pentru că a fost amendată de statul român și a spus că dacă statul român nu ajută să prospere, de ce ne-ar ajuta pe noi? Pentru că that's life. Ce a însemnat asta pentru noi? Am întârziat doar 3 zile intrarea în competiție. 3 zile care au însemnat că am pierdut 3 probe. Ceea ce ne-a scos din toată competiția, fiind 10 probe, este un sistem în care se adună punctele de la fiecare probă. A fost foarte dur pentru că ne doream să câștigăm competiția asta sau măcar să ajungem pe podium și chiar eram favorit să ajungem pe podium. Doar că am ajuns pe penultimul loc, dintr-o singură eroare, pentru că cei drept nu eram pregătiți. Toată lumea a fost dezamăgită de noi. Ambasadorul României în Franța ne-a spus că am făcut țara de râs și că se aștepta la mai bine. Ministrul cercetării de la momentul respectiv ne-a spus că am dezamăgit, că suntem o rușine și că ar trebui să mă tărăsc pe jos de rușine. Sincer, m-am gândit o secundă să mă tărăsc pe jos. M-am uitat la cele două secretare, la domnul ministru și m-am gândit oare cum a reacționat. Asta mi-a zis să fac asta, adică eu, toată copilăria m-am tărât pe jos, n-a fost vreo chestie foarte complicată. Mai mult de atât, decanul unei dintre facultăți a spus că faceți mai bine data viitoare. Nu conta că eram în Olimpiada Internațională printre cei mai buni, dar nu câștigaserăm. Nu cred că mai trebuie să vă spun că niciuna dintre aceste persoane sau instituții nu ne-a ajutat cu nimic de-a lungul timpului. Și că ne-am dat seama în ultimul moment că am uitat să facem rost de un steag și a trebuit să facem noi rost să-l trimitem cu un autocar pentru că n-am găsit un steag al României în Franța. Cel mai dureros din toată povestea asta au fost însă vorbele mamei uneia dintre colege, care mi-a spus că am dat-o în bară, că sunt principalul vinovat și că fata ei și-a pierdut 2 ani din viață. Pentru că nu asta se aștepta să fie și nu de asta a intrat în competiție. Înțeleg de unde vin lucrurile astea și înțeleg dorința românilor de a se uita mai degrabă spre rezultat și mai puțin spre proces. De asta salvăm sistemul educațional românesc cu toate ghilimelele prin olimpici extraordinari care fac lucruri magice. Mi-a luat ani de zile să văd această imagine și să-mi dau seama cât de important a fost pentru mine și cât de mult m-a ajutat experiența și cât de departe trebuie să ieși din zona de confort. Ce a fost cel mai greu, însă după toată perioada asta, e că toată echipa a plecat pentru că erau dezamăgiți și supărați și se încheiase un ciclu al educației lor până la urmă. Ne-am întors cu datorii, a trebuit să ne împrumutăm și a trebuit să ne împrumutăm de mai multe ori în decursul acestui proiect. Eu am luat banii de nuntă ai surorii mele, desigur cu acceptul ei și al soțului. Claudiu a luat banii de renovare ai fratelui lui, desigur cu acordul amândurora și le-am și returnat. Dar nu-i normal să facem lucruri de genul acesta. Dar până la urmă asta am învățat, ca indiferent de problemele care apar să ne descurcăm. După 2 ani și o grămadă de multe probleme, am terminat casa, arată așa acum. Din 2015 este primul centru de cercetare a condițiilor de confort. 10.000 de oameni au intrat în casă, e deschisă în fiecare duminică, se fac programe de cercetare și o grămadă de alte lucruri și până la urmă este un succes. Desigur, acum și la momentul respectiv au început toți oamenii să ne susțină, să ne spună că de mult au crezut în noi și ce magici suntem noi și că nu se așteptau la mai puțin normal, pentru că doar suntem foarte buni.
Asta e cea mai importantă lecție pe care am învățat-o și mi se pare că ego-ul e cel mai mare inamic al nostru. Eu am fost super nepregătit și super tânăr în proiectul ăsta, ceea ce înseamnă că mereu plecam de la ideea că eu am greșit și că eu sunt prost. Ceea ce sincer că am ajutat în viața, așa că nu mă simțeam cumva atât de atacat de fiecare dintre aceste persoane care au zis că era vina mea. Pentru că fundamental vorbind era vina mea, doar că nu știam mai bine și era o presiune puțin cam mare de pus. Ce e foarte important în discuția asta cu ego-ul este un pasaj pe care l-am citit într-o carte. To remove yourself from the equation. Și m-am gândit, oare aș putea să fac eu chestia asta? Am ales să o văd ca pe provocare pentru că de fapt nu era o alegere. Nu puteam să risc bunăstarea și evoluția proiectului pentru că mi-au vorbit oamenii urât, m-au pus să aștept la uși, m-au jignit, mi-au spus că suntem proști, că e degeaba și tot universul ăsta de lucruri. Se mai întâmplă însă un lucru atunci când renunțăm la ego. Nu doar că reușim să ne punem în pielea celelalte persoane, dar o facem într-un mod autentic și devenim acea persoană. Și într-o lume în care suntem din ce în ce mai polarizați, poate ar trebui să ne ascultăm mai mult și să ne gândim că poate și eu am dreptate și poate și tu ai dreptate, doar că venim din două zone diferite. Eu cred foarte tare în frustrare, eu iubesc frustrarea și mi se pare că frustrarea are avut ghinion în viața așa cumva. Adică ești frustrat, mamă, ți s-a pus o etichetă, îți mergi la coș. De ce? Pentru că frustrarea e bună, pentru că frustrarea e primul pas în care tu vezi că ceva nu e în neregulă și ăsta e un pas care te duce la următorul pas ăla de a acționa, care în mod ideal te duce la următorul pas de a influența și pe alții să acționeze. Cel mai drag exemplu pe subiectul ăsta este cel în care, frustrat fiindcă oamenii aruncă chiștoace de țigări în trafic în București, m-am dat jos la un moment dat la semafor, am luat chiștocul de jos și am spus persoanei, v-a căzut chiștocul. Am făcut-o de atunci de 10 de ori, nu mi-am luat bătaie, nu mi-am luat înjurături. În continuare sunt fascinat de lucrurile, chiar mă miră. La început lăsam ușa de la mașină deschisă, să fiu pregătit să fug, să intru, să înțelegeți treaba, că e un risc totuși aici. Toți oamenii au vorbit foarte frumos și majoritatea și-au luat chiștocul înapoi. O singură persoană m-a întrebat așa și? Și am zis așa și, dacă vrem să avem un oraș curat, trebuie să-l menținem curat. Dar nu e nicio problemă, vi-l arunc eu. Și am luat chiștocul și l-am băgat în mașină și l-am aruncat apoi. Important să fim atenți la ce se întâmplă în jur, pentru că de multe ori ne pregătim pentru lucruri care poate nu mai există. Acum 15-20 de ani erau foarte multe joburi ca liftieră sau telefonist sau lucruri de genul acesta. Când ne uităm la 10-15 ani în viitor, trebuie să ne gândim cum se va schimba. Că tindem să credem că așa cum e acum o să fie mereu și pregătim generații întregi de tineri pentru o lume care deja nu mai există. Dacă eu vreau să merg la Cărbunești, pe același drum pe care merg astăzi, dar să merg la Constanța sau la Bacău sau în Giurgiu, nu e același drum. Dacă vreau să merg pe drumul spre Cărbunești acum, ca pe cel în care se mergea acum 20 de ani sau ca pe cel care se va merge peste 20 de ani, iarăși nu e abordare bună. Ce e foarte important pentru noi este să ne gândim, mereu m-am gândit cum aș să am o baghetă magică care să facă lucrurile să se întâmple. Next slide. Mi-a luat chiar și ani de zile să găsesc slide-ul ăsta și să-mi dau seama cum ar trebui să fie ales eu în viață de la început, pentru că eu am ales excluzând lucruri, nu făcând neapărat ce-mi place. M-a dus și formula asta la un rezultat destul de bun de asemenea. Trebuie să te gândești la ce îți place ție, la ce ești bun, ăsta e universul tău, și raporta la universul celălalt la ce are nevoie lumea și ce ar plăti. Și noi suntem un ONG. Dar toate acțiunile se fac cu bani, cu resurse, cu timp și cu alte lucruri. Ai nevoie să-i convingi pe ceilalți să facă parte din poveste. Mi se pare că de foarte multe ori subapreciem potențialul lucrurilor pe termen lung. Pentru că dacă vrei să faci ceva pe termen lung, cu impact real și să produci o schimbare, e uneori mai simplu. Pentru că e mult mai puțină lume în zona asta care vrea să facă o astfel de schimbare. Pentru că nu mai e răbdare. Suntem generația Facebook cu instant gratification. Un alt lucru foarte important este că oamenii, atunci când vrei să faci ceva mare, vin și te ajută și te sprijină și din niște omuleți mici care își doresc lucruri se fac zeci, sute, mii, zeci de mii și chiar milioane. Dar nu trebuie să facem asta pe pilot automat. De cele mai multe ori ne punem în viața asta de adult să ne ducă undeva. O viață unei persoane de 90 de ani este suma acestor cerculețe pe care le vedeți aici. Trageți-vă X-uri pe lunile pe care le-ați petrecut până acum, trageți-vă X-uri pe așteptarea voastră de viață, în funcție de cât sport faceți, dacă fumați și ce regim alimentar aveți, și gândiți-vă cât v-a mai rămas. Fiecare lună este un X din viața voastră, așa că folosiți timpul cu cea mai mare responsabilitate, pentru că s-ar putea să nu mai primim altul.
Orice schimbare durează și nu trebuie să ne dăm bătuți. După ce am început proiectul cu FDN, foarte, foarte, foarte mulți oameni veneau la casă și ne întrebau, dar ce faceți cu energia? O injectați în rețea? Nu, că nu se poate. Nu, că nu se poate, nu, că nu se poate. Și la un moment dat, discutând cu Claudiu, am realizat că noi nu mai vrem să ținem tururi în casă, pentru că nu mai putem să zicem că nu se poate. Ce a făcut a fost să încercăm să aflăm de ce nu se poate și oamenii ne-au spus, nu o să reușiți, nu o să vă ia să trebuie schimbată legislația, sunt interese la mijloc, conspirații mondiale, bla, bla, bla. Un set de contraargumente, alt set erau, îți durează de 25 de ani, vă pierdeți viața, n-are sens, nu începeți. Și dacă durează 25 de ani, durează dacă începem acum, dar dacă începeți de 25 de ani, nu durează 50? Se uitau foarte ciudat adulții la noi când făceam această matematică relativ simplă. Și am început să organizăm niște mese rotunde, au venit 2 oameni, 3 oameni, 10 oameni și după care au venit mai mulți oameni și după care au venit ministere și după care au venit companii, oameni din societatea civilă. La primele întâlniri s-au bătut, desigur, în vorbe, nu fizic, dar fiecare era mai concentrat pe să spună de ce a greșit celălalt. Am așteptat puțin să treacă această energie negativă și după care ne-am unit împreună pentru că aveam cu toții același scop. Cred foarte tare în importanța lucrului în echipă între stat, privat, ONG-uri, media și tot acest cerc adus împreună. Și în cel puțin 3 proiecte a funcționat magic și sunt o grămadă de alte exemple pe care le puteți vedea și pe care le-ați auzit și astăzi. Mai bine împreună decât pe cont propriu. Asta e trist cumva. Dar e de înțeles. Oamenii vor mai degrabă să aibă un măr și să fie al lor decât să aibă o bucată dintr-un pepene. Și asta înseamnă niște lucruri. Că nu prea poți să faci schimbări foarte mari cu puțini oameni. Sau nu în puțin timp. Și asta e altă problemă. Short term versus long term. Și un moment foarte interesant pe care l-am avut noi în proiect a fost când încercând să explicăm cât de greu e lucru în echipă, că sună cool, e mișto, dar până îl faci, este când trebuiau să iasă în Dubai, că a fost și timp liber, să viziteze lucruri. Era foarte complicat să decidă. Știți că atunci când vrei să ieși la bar sau restaurant sau un club și dacă sunt mai mult de 6 oameni, te enervezi și zici whatever, că fiecare vrea altundeva. Partea de distracție e foarte importantă și oamenii ne întreabă cum faceți cu 10 de oameni să-i aduceți în proiect și să stea și să-și dedice zile și weekend-uri și ani din viața lor, punând enorm, enorm de mult timp și enorm de multă energie. Pentru că pe noi ne interesează să avem o viață fericită, doar să muncim și atât, pentru că viața nu este doar despre muncă. Cu copacul am mers și la Untold și la Never See și am fost și mentor în tabăra meseriașilor cu elevi de la școli profesionale. A funcționat de fiecare dată mecanismul acesta. Să nu renunți, chiar dacă zic alții. Asta mai are o treabă, trebuie să fii cumva atent pentru că trebuie să înlocuiești emoția asta negativă din nu se poate cu argumentele bune pe care ți le spun oamenii. Toți oamenii care ne-au spus că nu se poate cu energia ta ne-au ajutat să înțelegem de ce nu se poate și să găsim soluții. După FDN și după energia ta, cu care am schimbat legislația în doar 3 ani, nu în 25, și am creat o comunitate de mii de oameni, și acum sunt peste 20 de milioane de euro care o să subvenționeze peste 30.000 de prosumatori în România, a venit o altă experiență. După 2018 căutam ceva pentru mine care să îmi aducă mai multă, nu știu, excitement decât îmi aducea FDN-ul. Pentru că noi avem o perioadă mai light și după o perioadă mai hardcore și după iar o perioadă mai light și una mai hardcore. Și am devenit persoana responsabilă de Future Energy Leaders, la momentul respectiv o organizație de tineri în energie care avea 8 oameni. Și oamenii au zis, nu se poate, pentru că ok, am mers cu studenți care n-au ceva mai bun de făcut și de-aia vine în FDN și în energia ta. Ăștia sunt profesioniști, frate, ăștia sunt oameni cu joburi, oameni cu familii, oameni care n-au timp de pierdut ca voi studenți. Long story short, astăzi sunt peste 60 de oameni, sunt 12 proiecte pe 4 direcții și facem niște lucruri absolut extraordinare. În doar un an s-a putut. Pentru că oamenii vor să fie parte din ceva mai mare decât sunt ei și vor să-și aducă contribuția și vor să ajute. Încă o confirmare a faptului că schimbarea se întâmplă și atunci când vrem și când nu vrem, dar mai bine să se întâmple când vrem. Puteam și noi să emigrăm și am luat în considerare discuția asta. Știți că jumătate dintre tinerii români vor să emigreze în următorii 5 ani. Am învățat că se poate face performanță în România, este al dracului de greu. Am fi câștigat competiția asta de acum 4 ani dacă eram în orice altă țară decentă, sau mă rog, mai bine catalogată ca România, ca să nu trecem nici în cealaltă extremă, că suntem foarte ok acolo unde suntem acum. La ediția din Dubai am urcat de 4 ori pe podium, desigur putem, desigur s-a întâmplat și desigur toată lumea ne-a iubit din nou.
dar a uitat toate momentele alea extraordinar de grele prin care am trecut. Am ajuns aici pentru că am căutat mereu perfecțiunea în tot ceea ce făceam, indiferent de cât de mult sau de puțin reușeam să ajungem mereu unde am dorit să fim mai buni. Pentru că e ca la sală. Te duci, te antrenezi și când simți că nu mai poți, te mai antrenezi puțin ca să mergi mai departe. Așa e și cu lucrul ăsta mai bine făcut. Îl faci din ce în ce mai bine până ajungi să-l faci foarte bine. Aceasta e casa din Dubai, pe care am realizat-o și care este reconstruită acum de colegii mei în București, inclusiv astăzi în București, unde o să devină parte dintr-un proiect mult mai mare pe care îl vom anunța în lunile următoare. Una dintre cele mai importante lucruri pe care le-am învățat a fost că schimbarea poate să fie în bine și poate să fie în rău, că progresul nu este nici firesc, nici obligatoriu, că așa cum lucrurile merg mai bine pot să meargă și mai rău și că ține de noi să facem aceste lucruri. Prin acțiunile pe care le facem acasă, la birou, în trafic și așa mai departe. Ultimul exemplu pe care vi-l dau și care mie mi-a schimbat viața și de fiecare dată mă gândesc la gestul unui om pe care nu-l cunosc, a fost în 2015, când pentru a supraviețui proiectul a trebuit să găsim o companie care să creadă în noi într-un proiect eșuat și a trebuit să lansăm casa. Și nu eram gata din nou, dimineața la ora 6, după 3 ore de muncă, eram cu 4 ore înainte de competiție, înainte de lansarea casei cu partenerul respectiv și nu aveam nisipul împrăștiat și amenajarea făcută pentru că cei care ne-au adus pietrișul nu ne-au spus că nu o să-l și întindă. Mi-am adus aminte atunci la ora 6 că venind spre casă am găsit un motostivuitor pe drum și m-am gândit, asta e salvarea noastră. Care erau șansele? M-am dus să-l aștept pe omul respectiv că era undeva la 6:30 și nu era acolo. Și mi-am dat seama că este imposibil să-l aștept lângă motostivuitor pentru că o să adorm, că eram rupt. Și m-am culcat în cuva motostivuitorului. Și după niște timp mă trezesc cu un picior așa foarte drăguț dat, care arătam în haine de șantier și murdar. Hai bă, trezește-te, că am treabă. Și am zis, îmi cer scuze, dar v-am așteptat cum nu v-a aștepta nimeni niciodată. I-am captat puțin atenția. Long story short, l-am convins să vină la noi să ne ajute, chiar dacă și-a riscat jobul, i-am spus că o să-i dăm 200 sau 300 de lei, nu mai țin minte, sau 800 de lei, nu mai contau banii la momentul respectiv. A venit, i-am povestit ce facem, ne-a ajutat în 5 minute, l-am rugat din suflet să stea, să mă duc să iau banii pentru că noi aveam la mine și a plecat. Și acum mi se pare extraordinar de emoționant ce a făcut omul ăla. Nu știu un motostivuitorist care a salvat proiectul Evden. Vă mulțumesc mult!